Vlad, ce faci aici? Salut! Ce faci aici? Oh my god. Nu știu dacă mă știi, dar mă cheamă băiatul cu bombele. Da, pe Vlad îl cheamă băiatul cu bombele. Hai să vedem. Puteți să veniți să vedeți ce au făcut copilașii mei. Wow, dar ce copii răi ai. Nu știu ce face Andrei, dar eu astăzi o să fac un tun cu TNT-uri și cu foc. Deci, pa. What the? Ok, hai că ai făcut treabă multă. Nu mai pot să ies de aici. Nașpa. Stai că-mi dau TP la tine. Stai bă, nu. A, da. Bine. Bună! În acest episod, cred, v-am promis în episodul trecut cu ferma automată de legume că în acest episod vă vom arăta tot ce am făcut noi pe această mapă. Aproximativ tot, că nu știu dacă avem timp să vedem toată mapa, dar na. Și o să vă arătăm și ce mai face Vlad. Deci, nu! Vlad are treabă. Da, după ce își termină treaba. Prima oară, hai să vă arăt ce am făcut în episodul trecut. Am făcut ferma de legume. Aici am pus morcovii, 2 rânduri de morcovi, un rând de cartofi și unul de grâu. Morcovi. Hai că da. Aici am pus niște albine, fiindcă nu știu dacă știți, dar dacă puneți albine pe lângă plante, albinele o să albinele o să funcționeze ca un fel de bone meal. De film și nu? Aici am făcut un... Aici Andrei nu știe să explice, ok? Dar nu vrei să taci? Dă și mie fix 2 chesturi. Nu-ți dau niciun ficus. What? Hai că are sens. Nu vreau să dau ficus. Nu trebuie să dau ficus. Nu, exclus, nu-ți dau. Du-te! Dă 2 chesturi. Ce vrei să dau? Zici ce vrei să dau. 2 chesturi. Mulțumit. Da. Salutare, mă cheamă Vlad. Din păcate. Taci. Ce ți-am aflat? Ți-am aflat secretul? Nu, le-ai aflat de prea multe ori, nu le mai afli. Bun, aici v-am arătat. Hai să trecem la Big Boy. Episod. What? Hai să trecem la episod. Aici este marele nostru. Andrei s-a născut în urmă cu 10 ani și este foarte mândru de viața lui. La revedere. Aici este marele nostru selector. Aici am făcut... Te dau pe mult. Aici am făcut selectorul nostru. Ce ai, mă? Aici am făcut selectorul nostru, aici cu redstone. Stai, mă! Aici cu enderite și hai să vă arăt cum funcționează, da? Avem fix 4 stack-uri. Dacă punem aici perlele, o să avem... Nu știu să funcționezi. O să ne apară mai multe. Vedeți? Acum cresc. Taci, mă!
Aici dă, aici ați înțeles ce. Aici este baconul nostru de diamond. Nu e bacon, nu mai zice că nu-i dă mâncare. Ba da, mănâncă vaca ta. Tu ești o vacă. Aici e funia noastră. Ia uite. Apropo, mâine e ziua lui Vlad. Așa că spuneți la mulți ani dacă nu facem un video mâine. Oh, nu. O dăm pe manele. Am căzut la cămiloi. Stai ce? Am căzut la cămiloi. Unde? La ăsta cu cămilele. Oh, nu. Nu-ți dă ce la mine. Ba da. Trebuie să-l încerci asta acasă. You Nu! Aici este cuptorul nostru cu microunde. Aici e Andrei. change Da? Eu în videoclipul de astăzi o să fac un tool. Pentru că nimeni nu-l suportă pe Andrei. Bum! Să facem un tool. Bum! Da, cred că Andrei se bate cu Silverfish și mei, nu? Nu, mă bat cu un Enderman urât și eu cu o vacă. Na, de asemenea cu Enderman. De asemenea cu amândoi putem spune. Tu doar cu vaca. Tu cu vaca și cu porcul. Tu dai șuncă, ne dai șuncă. Să scadă șunca. Tu dai altceva. Da, dacă zic o să ții tu bani pe canal de mine, nu. O să iei bani pe canal. Aici, what? Oare dacă ploaia dispare, o să mai fiu o mare? Nu, o să fiu mai mic. Acum, hai să... Asta e la tine, nu prea. Aici e ăsta. Aici ești tu. Da, mă! Aici asta chiar de episodul. Ce glumă bună. Aici este racheta intergalactică. Și Bogdan are și o casă mai nouă. Da, are și o casă Bogdan mai nouă care nu-i place. Aici. De unde ești? Că i-am arătat casa lui și a zis că nu-i place. Când? Ieri am mai jucat foarte puțin cu el la final, câteva Tribe Lad minute. 7752. Lasă-l că Set the time to stare să aprecieze o casă 698 care i-a 5000. făcut-o ceva. Asta e casa lui Bogdan. Exact, asta e casa lui Bogdan. Dar ce mă nu-i place? Tu! Nu e stare să aprecieze o casă. Ia uși-mă la elfițe. Figure. Oh, nu. Figură. Bogdan e și o fiță și o figură, dacă o spui așa. Ești o figură. Și tu ești o Te-ai fiță. făcut de răzbun. Te-ai făcut de răzbun, te-ai născut. Are, mă. Nu, de fapt te-ai făcut de râs doar pentru că te-ai născut. Uf, ți-am dat-o peste cap. Tu te faci de râs că trăiești. Stai, ce? Oh, nu! M-au înțepat 100 de albine! Cam problema ta. Îți plac albinele, mă, nebunule. Voi știați că Andrei dă singur pentru albine. Ba, nu. Bă, da. Dai singur pentru albine. Bă, nu! Da. De ce vorbim ca retardații? Nu știu. Vorbesc ca tine. Că ești unul. Mi-am dat-o pe tare. Ce mă, retardatule?
Ți-am dat-o prea tare. S-a găsit. Bă, da, ai stricat tot. Zici că ești mort. N-am stricat tot. N-am stricat nimic și nu sunt mort. Mi-ai stricat pe tine. Ah, păcat. Andrei e foarte deștept, zici că este un melc. Dar cine zice că merge Dar să nu prost? îl face rime prea bune și voi pica din glume. Și voi picați în glume, hai că da. Bun, aici e casa, marea casa lui Bogdan veche. Marea casă mică a lui Bogdan. A fost și Bogdan acasă la fel. Dacă e. Acum hai să mergem la fabrica de Enderman. Hai că da, la fabrică. Ce, mă? Le-au găsit. Le-au găsit. Puși, mă! Închide! Închide-l! Du-te, mă, de aici. Păi nu pot să închid, că ai stricat. Bă, dar tu ești Fugiți! cu tot. Bun, acum hai să mergem în Nether ca să nu ne mai găsească ăsta. Mergem și noi la fabrica de Enderman ca să construim niște Endermeni. Îi construim. E complet e pe tine. Pe bune? Bun, hai. Andrei, de ce te construiesc Enderman-ii? Poate vă întrebați de ce mergem în Nether, la fabrica de Enderman care ar trebui să fie în End. Andrei, nu să fac o fermă. Ba da. Știi Fiindcă... că sunt la care am făcut, nu? Da, da. Bă, ți-am dat-o, fraier. Ajutor! Da, dă-te pe. Am căzut în lavă. Bun, mă rog, dă-te la mine. Du-te înapoi, acum. Nu pot. E prea scump. Ești prea scump să intri, prea sără ca să ieși. Watch out what you say, Waterson. What the fuck? Water... Acum o să mai faci ceva aici, eu mâine nu filmez deloc. Apropo, mâine e ziua lui... Cum te Le-ai cheamă? spus de 10 ori? Ba, nu, n-am zis. Dar nici nu știu cum te cheamă. Cum te cheamă? Ești mai prost de fel. Și aici am ajuns la portalul din End. Și aici am ajuns în End. Și aici am ajuns la Enderman Farm. Enderman Farm. Enderman Farm. Să vă arăt, asta e o fermă mai specială. Ia sper și ăsta e Andrei. Ne uităm la Endermani. Și după aia cad. Da, cad că nu prea sunt deștepți. Nu faci prea multe Seamănă cu Vlad. Ferma? Da, nu, Endermani. Bă. Tu nu faci nimic. Eu o să vin aici. Cum plâng Tu ești ăștia. foarte rost. Nu ai niciun rost.
Du-te dracu de măgară, că zici de asta. Vezi că dacă vorbești urât, Google-ul nu o să ne mai lase să postăm videoclipuri. Cogile. De ce nu ne lasă cogile? Ce are cogile cu noi? Gojle. E supărat. Nu-i plac înjurătările lui Gojle. Și poate nu te place nici pe tine. Ai făcut tuf. De ce ai făcut tuf? Bun, hai să plecăm de aici. Oh my god, merge ferma, zici că e măgar. A, deci e ca tine? E de prost e ăsta. Bun, aici știi ce? A, apropo, l-am văzut pe Herobrine. Wow, semăna cu tine. Eram eu. Oh. Oh my god. Tricare of police in front of my phone. What the fuck, Bun, Romania? acum hai să facem ceva special. Nu ești deloc special. Fui. Oh my god, am acoperit, zici că ești mărlan. De Bun. ce ești mărlan? Hai, mă. Aici... De ce ești mărlan? De ce ești Poți să mă mărlan? ajut cu ceva? Da, pe termen. Nu, o secundă durează. Să-mi dai și... Da, am venit. Păi nu, că eu sunt închis aici, dăm de pe. Ah, gata. Dăm și mie o poțiune de invizibilitate. Am nevoie să mă... Aici, ți-am pus, nu știu de ce la ți-am pus, vino. Ce chest? Ți-am pus într-un chest, ok? O aveam la mine, am ce să fac și am pus-o. Nu mai știu ce chest, caută pe aici. Andrei, mai știi că ai zis că se fac foarte bine, că se fac bine aici. Nu știu, e un chest. A, uite-mă ăsta. Banii ăsta. Hai mă rog, ia să fac. M-ai spălat dacă aș avea. Ia, vino, se-mi dă două. Mersi. Că vreau să dau pe un Enderman. Oh, nu. Știu ce se întâmplă. De ce, Andrei, de ce? Prinde Sharingan. Eu am Sharingan, tu nu ai Sharingan. Ce-ai mă, salam? Ce? Ce-ai mă, salam? Așa nu se mai zice în timpul liber. Boschetar. Cum boschetar? Nu, salam. Salam pe pâine. Pâine pe salam mai degrabă. Doamne ferește că înțepești. A, păi credeam că asta mănânci tu. Mă rog, lumea două de cât de deștept ești. Faceți liniște ca să nu ne vadă endermenii. Faceți liniște. Bun, ce mai facem? Habar n-am.
Eu ți-am zis, pun o poțiune de invizibilitate pe Enderman. De ce? Ca să le văd ochii, mov. Da, de ce ochii mov? Că nu iau roz. Și de ce nu iau roz? Că iau mov. Și de ce iau mov? Că nu iau roz. De ce nu iau roz? Că nu iau mov. Și de ce țelul albastru? Că nu e mov. Doamne, ferește. Să te miluiască. Și dacă țelul e portocaliu? Că e albastru. Și dacă ești prost o grămadă? Fugiți! Vine un Enderman mare spre noi. Și unul mic, dar mai puțin mic. Ăla mic ești tu. Bă, tu ești handicapat. Ce? De ce nu merge ăsta? L-ai stricat, l-ai făcut greșit. Tu ești. Fugi, mă! Pă bune, dar ce au Endermenii ăștia? Toți vor să mă omoare, au venit 21 pe mine. Adică eu sunt la 2 dimensiuni distanță, două dimensiuni distanță și tu crezi că ți-am stricat eu chestia aia care o faci tu acolo, care nu știu ce faci. Și durează tot videoclipul. Și cine a făcut? Habar n-am. Păi da, pentru că tu ai făcut. Bă, vino și tu la mine. Sunt departe. Nu-mi da TP. Să nu-mi dai TP. Să nu-mi dai TP. Te rog să nu-mi dai TP. Mă fugărește Herobrine. Fac ceva. Nu înțelegi că vine Herobrine după mine? Păcat. Măcar după mine nu vine. A venit ambulanța față blocului tău? Da. Și de ce faci așa? Habar n-am. În ce București stai? Ăla de Nilfov. De ce e atât de trist? Nu, ăla din Cluj. Păi ce? Stau în Bucureștiul din Cluj. Există. În București, în Cluj. Nu-l știi? E destul de departe, dar există. TribeLad 7752. Teleported TribeLad 7752 to Andrei Gutzela. Era foarte sigur că tu îmi strici. Hai bă, pune la loc. Dar nu ți-am stricat nimic ca să pot să pun la loc. Ba, nu, doar era invizibil lângă mine, știi? Da. Dacă îți mai bagi joc, pe bune mă jur că eu mai filmez cu tine. Bine. De ce-i faci și rail, what the... What? Pe bune. Herobrine de la ce ești. Sunt Herobrine. De la Sui. Chain. Oh my god, la Sui. Mi-e frică! Ce face Andrei cu de formă? What the... Bă! Realizez... Nu!
Tribe Lad 77. Bă, dar ce nu i-am făcut nimic! Set. Change. Bine, cam asta a fost episodul de azi. Dați like, subscribe și pa, pa!